Poți să ne zici cât ai atins în vânzări până acum? 12 spre 13.000 de euro. Câte produse ai testat și al câtelea au fost winner-ul? 2 am testat și al doilea a fost winner-ul. Al doilea? Da? Da. Care a fost cea mai bună zi în vânzări? Cred că undeva la 2400-2500 de lei. Mie mi se pare că este loc pentru oricine și oricine care trage. De ce vânzările online? Hai că mi-ai intrat tu pe Insta într-o zi, parcă era printre singurele videouri care nu mi se păreau a fi un scam. Suntem la încă un interviu din programul Elite alături de un om deosebit cu care am avut plăcerea să lucrez și așa că nu mai zic eu multe, dacă te rog frumos să ne spui cine ești, cu ce te ocupi așa de introducere pentru oameni. Super! Sunt Naomi, lucrez în marketing, mă pasionează partea asta de marketing și acum și de vânzări. Și acum și de vânzări, super. Da. Și da, cam atât. Deci ai o experiență în spate de marketing. Puțin. Cum am terminat facultatea cam în domeniu, pe comunicare și PR, cumva mi-a plăcut mai mult partea asta de marketing, social media, video-uri și așa. Și cum de-ai ales atunci e-commerce-ul? Adică de ce vânzările online? Asta aș vrea să... A fost super random. Sincer, mă gândeam că o să am așa un business în viitor cu soțul meu, cumva să facem. Și cred că mi-a intrat tu pe Insta într-o zi. Mi s-a părut gen super natural, foarte de treabă. Parcă era printre singurele videouri care nu mi se păreau a fi un scam. Da. Și atunci ți-am scris pe Insta, am mai povestit, vorbisem, mă sfătuisem și cu soțul meu și am zis hai să facem video call cu ăla ce l-am făcut într-o sâmbătă. Da. Cred că după 5 minute după ți-am zis că vrem să ne băgăm. Da. Super tare. Da, adică nu a fost neapărat, voi erați cumva în căutare să faceți încă ceva pe lângă și așa ați dat de e-commerce sau erați... nu erați... Într-o căutare activă, cumva nu ne gândeam ce să facem, dar știm că voiam să facem ceva la un moment dat și cum am văzut asta am zis, de ce nu? Da. Și crezi că acum că ești în domeniu, ești în joc, să zic așa, că ești în joc, te-a ajutat mult sau mai puțin experiența ta de marketing dinainte? Cred că m-a ajutat, dar în, nu știu, 10% să zic așa, nici măcar singurele chestii pe care am sărit peste, să zic așa, din curs au fost tutorialul de editat videouri. În schimb, sincer, nu știam să fac nimic altceva, adică... Deci acolo ai avut experiență pe editat video. Da, nu... Și Vlad, soțul meu, a înțeles foarte bine și atunci, cumva, nu cred că au contat așa de mult că vin dintr-un background de marketing. Dintr-un background, da, foarte tare. Să știi că, nu știu, dacă ai sărit peste ele, poate nu ți-ai dat seama, în cursul nostru, partea de editat video sunt făcute chiar de către editorul meu, care pe mine m-a trecut în lumină, tutorialele în sine. Dar unul din el nu are înregistrat sunetul absolut deloc și așa a fost. Deci n-ai observat, dar de câte ori păi mă întreabă că de ce nu mai este sunet? Zic, așa a înregistrat, e prima oară când a înregistrat el. N-am ce să fac. Și acum că vedeți cum e jocul și sunteți în domeniu, ce părere ai? Este saturată piața? Adică ar mai fi loc de alți oameni? Asta mă întreabă multă lume și de-aia vreau să ăsta. Mai este loc? Sau nu este loc? E saturată? Cum o vezi? Mie mi se pare că este loc pentru oricine și oricine care trage. Oricine care trage. Și să nu faci nimic, e clar că nu o să stai pe piață. Mi se pare că dacă ai așa un pic de hustle în tine, după timp, așa la început, până te pui pe picioare, mi se pare că încă este loc destul. Încă este loc suficient. Și eu sunt de aceeași părere. Eu aceeași chestie o zic cu nivelul României față de Polonia, dar altcumva e când zici tu, sau zic eu, știi? Când zici tu, măcar și lumea vede pe cineva care realizează intrând în joc și așa mai departe. De-aia e asta. Și când ai auzit de e-commerce, uite, dacă ai auzit prima oară de e-commerce, care a fost una dintre cele mai mari frici? Acum nu frici, dar așa, temeri față de domeniul ăsta. Cred că tot asta să nu fie prea saturată piața. Da? Nu știam cum o să fac eu locul între persoane care sunt de mult timp în jocul ăsta, așa. Și, sincer, pe mine la început cel mai mult mi-am bătut capul cu
actele, Cu cum se actele, face da, chestia asta. da. Deci, știi, mie de asta mi-era cel mai frică. Nu știam contabilitate, acte, chestiile astea, că Mhm. asta mi-era cel mai groază. Deci n-ai fost tu ai fost foarte mult pe partea tehnică, cum ai zis tu cu videourile, dar nu pe astea și eu am avut aceeași problemă ca și tine. De editat video știam să editez, deci Mhm. eram efectiv în aceeași situație. Nu mă uitam la nimic, dar pe partea asta de acte Da. și eu țin minte că tu ai fost foarte nerăbdătoare la import, dacă, la primul import. Nu mai știu. Ei, putem spune că ți-ai pus amprenta, adică cei de la DHL te cunosc, putem zice, te Mă cunosc. bucur. Știu că ai fost tare Da. nerăbdătoare cu primul import. Cumva aia a fost așa o temere, importul? Da, cred că da, pentru că, nu știu, cum erau și sărbătorile atunci, Mhm. erau super Exact. multe colete acolo, nu-mi trimisese mail-ul, eram stresată că o să-mi trimită produsele înapoi. Mhm. În schimb, pe de altă parte, Vlad era, ok, asta este, mai facem un import, n-are nimic. Mai relaxat până la Da, urmă. era foarte relaxat, eram, vai, că actele trebuie să le trimit, dar, da, nu știu de ce m-am stresat așa tare, sincer. Dar acum că ai făcut, la câte Al importuri ai doilea. făcut la al doilea, da. Mhm. Acum că le-ai făcut, că ai trecut prin ele odată, adică ai văzut cât e de ușor procesul. Da, sincer, nici nu știu nu știu de ce m-am stresat așa tare, dar chiar eram stresată, adică nu știu, zici, habar n-am ce mă gândeam. Da, da. Bine, avem noroc, zic sincer, cu furnizorul din China, furnizoarea acum, că e o Mhm. fată, că ea deja știe că trebuie să fie totul conform, să Da. fie pentru România, le trimite prin DHL și zic o chestie, am un produs pe care din lăcomie, să zic așa, plictiseală mai mult, l-am comandat eu în noiembrie de la un alt furnizor de pe Alibaba, deci nu furnizorul nostru principal, ceea ce nici ăsta. Mi l-a trimis prin FedEx, deși am zis de 10 ori DHL, încă nu mi-a ajuns. Am sunat la FedEx, mi-a zis să sun la UPS, deci mi-e pierdut, e plătit, nu știu Mhm. nimic. Și atunci mi-am dat seama că totuși nu, acolo e valoare multă când cineva face și lucrăm Da. ăsta. Da, și chiar și comunicarea cu ea a fost super bună și actele ce mi le-au cerut în plus de la DHL le avea, adică au fost Dar super chiar țin minte că una, două ți le-au și trimis. da, Chiar ăsta, că n-am apucat nici eu. Deci țin minte exact. Când mi-ai zis tu, țin minte că eram acasă și parcă mă văd acum. Mi-am amintesc exact. Și ziceam că pe când am văzut eu mesajul, eram pe lângă dressing-ul meu, nu știu unde mă grăbeam să mă duc și ți-am răspuns ție și tu mi-ai zis, da, mi-o dat, am da, rezolvat. Și deci mi-amintesc vizual acum că spui, concret, și unde eram în momentul ăla. Mi-o dat ea, e ok. Și nu trecuseră multe minute până nu, să văd eu mesajul și tu i-ai cerut ei. nici 10 minute. M-au Da. răspuns super repede și a fost chiar foarte ok. No, super. Ai putea să ne spui cam câte produse ai winner până să găsești un winner? Știi, multă lume e nerăbdătoare să găsească un produs câștigător. Câte produse ai testat și al câtele au fost winnerul? Două am testat și al doilea a fost winner-ul. Al doilea? Da? Da. Deci nici nu au mers mulți bani. Câți bani ai cheltuit pe prima testare? Maxim 600 de lei. Ceva de genul, da, da, Da. da. Pragul ăsta crește de la an la an, deci la început testam cu câte 200 de lei în 2024, 23, dar crește, încă nici nu e foarte mare, adică nu poți să testezi la niciun business cererea în piață cu 5-600 de lei până la urmă, crește de la an la an. Și nu știu, spune-ne, ce ai simțit când ai găsit primul winner? Ce ți s-a schimbat la percepția? Nu știu, sincer nu mi-a venit să cred. Deci chiar nu Nu? mi-a venit să cred. Când l-am testat, nici nu eram așa sigură de el. Mhm. Eram ok, hai că-l testez, că nu voiam să pierd timp, voiam să tot fac chestii, să știu că nu stau degeaba, măcar testez ceva. Și când am văzut, deci chiar nu mi-a venit să cred, știu că cred că eram la lucru, ceva de genul, când am pus în tabelul respectiv pe care l-ai făcut să văd Dacă calculele. e câștigător, da. Da. Și știu că și scrisesem la Vlad direct că nu vine să cred de ce procentaj mare și așa. Doamne, ne-am bucurat super mult, dar a fost așa super, nu știu, random. Da, da, da. Adică nu ți-o vin să crezi. Nu m-aș fi gândit
cumva așa, dacă nu făceam e-commerce, să zic, produsul ăsta l-aș aduce și cred că ar Aha, putea să fac bani cu el. da. Știi că ăsta e un avantaj pe care voi l-ați avut, că nu ați rămas blocați pe percepții anterioare. Mhm. Mă chinui foarte mult cu mulți oameni să le scot percepțiile anterioare, să le zic, nu Mhm. vinde neapărat ce ai crede tu că merge. Deci Da, e foarte bine că ai acceptat și să greșești și să riști pe banii tăi până la urmă, că și ăia bani, nu-s bani puțini, da. 5-600 de lei o testare. Și îl vindeți și până azi, nu? Produsul. Cam câte bucăți ați vândut din el? Grosso modo acum, aprox, nu așa. Chiar mă uitam în platforma de la Fulfillment. Păi Mhm, am vândut primul stoc 1000 ok. și din ăsta cred că mai avem vreo 800 de bucăți, 700 și ceva 800. Deci Din al cam, doilea da, import. din al doilea stoc. Mhm. Deci cam 1200 spre 1300. Și doar produsul ăsta l-aveți la vânzare. Da, Deci un singur produs. exact. Îți venea să crezi că poți cu un singur produs. Nu, sincer, eu nici nu mă așteptam să comandăm al doilea stoc așa de repede. Serios? Da, eu mă gândeam că o să avem produsul ăsta, hai să încercăm o testare cam prin aprilie, că atunci ni se termină primul stoc și era efectiv începutul februarie și nu mai aveam produse. Dar de ce chestia asta? Adică eu fiind în domeniu de mult și trăind realitatea asta de atâta timp, mi se pare prea ușor să zic, vinzi 1000 de bucăți repede și așa mai departe. Acum și ție la fel. Ți se pare Da. ușor. Dar înainte, oare de ce nu? Din cauza oare ce ne-a influențat să credem că e așa greu? Nici eu nu mă gândeam sincer că un client o să cumpere mai multe bucăți. Asta mi se pare cu ofertele. Serios? Da, mă gândeam că o să cumpere un client o bucată. Și mi se părea real ca în nici o lună și un pic să Mhm. zic că o să am 1000 de clienți. Și totuși nu au fost 1000 de clienți, dar au fost 1000 de produse vândute. Da. Au fost foarte mulți cu 2 și 3, așa? Da, chiar Foarte da. bine. Ai și ales produsul bine. L-ai ales bine. Dar și dacă e întâmplător, că probabil Da. nu l-ai ales cu gândul că se vor vinde Nu. 2 sau 3 neapărat la alegere, dar a fost o întâmplare foarte asta. Și Da. simți că ai atins un prag de saturație cu produsul sau îi vezi potențial să vinzi pe termen lung și să mai faci chestii cu el? Îi văd potențial. Îi vezi așa și eu. Da. Eu îi văd potențial maxim. Deci eu sunt mai entuziasmat ca tine de produsul tău, cred că. Deci îi văd Nu. potențial Da. maxim la produs. E foarte tare. Bine, e și alta abordarea. Trebuie totul pas cu pas luat, fiindcă acolo deja e altcumva. Și care e cea mai mare problemă cu care ați avut probleme cu cash flow încă sau? Nu. De când am băgat prima oară bani ca să luăm primul stoc, Mhm. chiar nu am mai trebuit să băgăm niciun leu. Am înțeles. Și n-ați mai... Cât o costa primul stoc, ne poți spune, aproximativ? $1120 cu tot cu transport. Deci 1100... 1000 Nu perfect, că atât am scris la DHL că m-am nebunit. $1120. Ai fi crezut că e posibil să găsești așa un produs Nu, ieftin înainte? nu. Nu, dar mi se părea. Deci mie toate videourile astea ce le văd, inclusiv interviurile de genul, mi se păreau, nu știu, nu neapărat scam, dar eram ok. Eu ieșit lui pentru că sigur are conexiune acolo și știe și așa, dar nu mi se părea că un om random ca mine ar reuși Și așa. sincer, o să fiu și eu. Tu ai primit acces la sistem, la platformă, suport pe WhatsApp, dar n-am avut tare mult de lucru, adică așa pe Zoom sau așa cu voi. Da, V-ați descurcat foarte bine, adică bine, e clar că și acum ați înțeles bine, probabil că era și explicat, că am încercat și să le explic cât de bine în video și așa mai departe. Nici n-am avut chiar ăsta. Deci mă bucur să văd că se poate. Că să știi că am lucrat mult la platforma pe care o avem. Am lucrat mult. Dacă cineva întreba un lucru de 2 ori, uite, datorită ție am făcut alea 2 videouri cu importul. da, le-am văzut. Ai văzut? Datorită ție le-am făcut alea 2 videouri cu importul, că într-adevăr devenea un pic cam
debusolant pentru unii și cred că am avut aceeași problemă și cu tine și cu cineva în aceea săptămână și îmi spusese colegul nostru Jason să fac și am zis ok, hai că fac și rezolvăm să fie bine și acum mai urmează și cu aia de fulfillment să pun ceva, în fine. O să pun acum, să fie. Da, sincer, cred că mi-a ajutat foarte mult platforma, adică orice întrebare sau așa, dacă mă uitam la un video și nu înțelegeam, ziceam, hai că mă uit odată, că poate am sărit-o peste ceva și 90% din cazuri am sărit-o peste ceva. Da? Ah, Da. ok, super. Aia e ușor. Știi ce, cu ce ne-am confruntat noi foarte mult? Nu neapărat videoele să fie explicative și vreau să fii sincer. Deci partea asta poate o și scot din interviu, dar vreau să fii sinceră, feedback pentru mine. Ai simțit vreodată că ți s-a răspuns din scârbă pe românești, în sensul că ai pus o întrebare care poate era în video și noi ți-am răspuns, bă, dar este acolo sau așa, nu ți s-a răspuns frumos? Știi ce vreau să zic? Că asta e o problemă mare, să știi, pe piață și noi am încercat pe cât de mult, gen, lucrez foarte mult cu asta, că mai avem și cazuri în care se întreabă lucruri foarte, care sunt chiar în video, chiar în primul minut, chiar în ăsta. Se vede că nu e efort depus să se uite, știi, neapărat, nu e cazul vostru, să zic așa, dar cu alte și tot timpul zic, hai să nu răspunde, să răspunde frumos, dă-i răspunsul, spune ce să facă sau asta. Ai simțit vreun moment așa că adică a fost ok, Știu nu? că o și fost o fază la un moment dat cu campania de scalare și știu că am scris o întrebare și mai țin minte perfect că mi-ai răspuns efectiv aliniat cu aliniat cu aliniat și apoi la final mi-ai zis uite-te în videourile astea că e exact ce ți-am explicat. Da, Și eram, da, mă, n-am putut să dau mai departe efectiv să mă uit. nu, da, fix asta încercăm tot timpul să facem, gen, asta încerc pe cât posibil, știi? Și Da. eu și colegul meu să facem că, nu, în limite. Nu, mă bucur, asta era pentru sufletul meu mai mult, pentru ăsta e Nu, chiar. sufletul meu. Naomi, dă-ne niște numere, nu știu, spune, dacă ții minte, care a fost cea mai bună zi în vânzări? Uh, Cred că undeva la 2400-2500 de lei pe zi. Și nu mi-a venit să cred, deci sincer, nu mi-a venit să cred. Știu că pusesem în tabel și eram, trebuie să calculez iară ceva, n-am făcut bine. Și la fel a ieșit. Și apoi au urmat, cred că 3 zile, tot peste 2000 și eram, wow, Da, ce ce tare. tare. Da. Ce tare. Și cam câte zile de vânzare ai avut efect? Cred că ai 2 luni, nu? Adică tu ai Nu, început. încă n-am 2 luni. Nu ai 2 luni. Nu, în 7 ianuarie am început vânzările. Ah, ok, super. O lună și 20 de zile. Și cam poți să ne zici cât ai atins în vânzări până acum? 12 spre 13.000 de euro. Felicitări, super, Mulțumim. super, super, felicitări. Da. Și asta de menționat cu un buget foarte mic în prima lună la reclame. Adică neapărat bugetul mic, a fost luat pas cu pas. Să nu Da, mai băgați exact, bani de exact. acasă, da. Să nu Exact, băgați da. bani de acasă, că nu, eu sunt de părere că nu există buget mic, buget mare. Să știi că sunt mulți care mai vin și zic că vreau să investesc mult, vreau să fac importul. Stai un pic, n-are niciun rost. Fă un import, vezi cum e piața, vezi ce vrea clientul, vezi cum e să ai 2 săptămâni grele, vinde un pic, trăiește pe banii ăștia, după bagă bugete mari în ăsta și Doamne ajută, sper să fie cât de bine posibil. Și care e planul pe viitor? Acum cumva, nu știu, mi se pare că așa de bine o mers cu produsul ăsta, că parcă aștept să se întâmple ceva, nu știu, să fie o bubă, să mă bat de ceva, să, nu știu, să pice reclamele în cap, ceva să se întâmple ca să știu că am totul sub control Da, și să aduc al doilea produs. Să da. încep să testez tot mai mult. Să testezi tot mai mult să aduci al doilea produs. Da. Produsul tău are foarte mare potențial, așa ca și o notă de final. Are foarte mare potențial. Să nu, părerea mea, să nu lași ceai în mână pentru ceva posibil. Da, asta clar. Oricum, deci potențial are imens, imens, imens. Este un coleg de-al nostru care, din păcate, nu mai e în grupul comun, că s-a certat cu un alt coleg de-al nostru, în fine, nu l-ai cunoscut, nu l-ai văzut niciodată, am lucrat cu el de mai de mult, țin legătura cu el continuu și în aceeași nișă ca și tine, are un produs din nișa ta, asemănător ca și funcționalitate și așa mai departe, să zic, face peste 20.000 de euro profit pe lună cu un singur produs. Cu un singur produs cu mici variații între el.
despre ce vorbesc, mici variații între ele și de aia zic, văd potențialul foarte mare, imens pentru așa ceva și Doamne ajută să fie. Și așa o notă de final, ce ai recomanda pentru cei care, ce ai sfătui, nu că recomanda așa, pe cei care se mai uită sau se gândesc dacă să înceapă. Să aibă încredere, sincer. Da? Și cel mai bine ar fi să facă un call cu tine, da. Dacă vor acum, da. Dacă vor, da, dacă vreți. Da. Nu vreau neapărat să fac pentru program, vreau să ne spui tu experiență, așa, știi? Da. Da, Dar este potențial, cumva, asta e, nu? da, Da. da. Asta încerc și eu să le zic. Comerțul de când e lumea, o să existe restul vieții. Mai de mult se vindeau șilingi pe pălării, acum Da. se vând, nu știu, produse din China, indiferent de produs, pe bani prin curier. Adică e comerț de când e Da. lumea. Da. Și ce mai aveam să zic și mi se pare foarte fain, e grupul comun pe care îl avem. Ce anume? Grupul comun pe care îl avem Da? cu alții. Cu toți? Da, cu toți. Da, mi se pare foarte fain, nu știu, dacă mă bat de o problemă sau așa, mi se răspunde, mă ajut colegii. Da. Dacă mai zic și ei ceva, gen, efectiv, chiar e loc pentru toată lumea și se susțin așa, ne susținem între noi. Mi se pare foarte fain, adică nu e o competiție sau așa. Lumea, dacă le zici că ai făcut un număr de vânzări, te Da. încurajează și te susțin, nu te Da. trag la pământ sau așa. Asta a fost o mare, mare frică și de-a mea și Doamne fi lăudat, am fost binecuvântat să am numai oameni frumoși și lucrăm frumos și în armonie cu toții, deci asta e chiar o chestie foarte mare, că chiar ne înțelegem, sunt faini oameni și tot. Da. Da, să fie cât de asta. Naomi, mulțumesc tare mult. Îți Drag. mulțumesc Eu pentru mulțumesc. deschidere, da. Mulțumesc pentru deschidere, pentru acest interviu, pentru sfaturi pentru toți ceilalți și mult succes în continuare. Acum noi o să continuăm să lucrăm clar, numai mulțumesc pentru deschiderea ta față asta și pentru ceilalți.